Știi ce zice asta? Ce mai este ciudat este că vecinul meu de peste stradă și-a vopsit toți pereții din bedroom, din dormitor, cu albastru ca cerul. Efectiv, și vrea și el. Pe acolo. Și vreau și eu, pentru că îmi crap de invidie, deci așa ce am mai văzut, ochii mi se usucă. Și vreau de la tine să fii super profesional, că-ți dau bani mulți. Și... Ia uite ce zice acolo! Ai văzut ce zice acolo? Vreau să fii profesional și... pe bani puțini. Vreau să ne dea bani probleme. Puțin. Valea, pleacă. Salut, noi suntem Cocolix. Și super astăzi... asortați. Deci vedeți, avem și case pe haine. Da, deci noi vedeți. Am și eu. Am eu, nu asta contează. Deci revenim la cocioaba noastră. Hei, Cristina, te-ai uitat ușa deschisă? Am uitat ușa deschisă, dar n-aveau nimic ce să ne fură deci, oricum. Deci uite și tu. Deci de asta nu ne punem bec. Uitați și voi cum arată că mucegaiul mănâncă lemnul. Deci, închide lumina, închide lumina care arată. Deci fraților, să nu, dacă vând asta arată, să nu puneți lumina care arată oribil. Deci efectiv. Numai pe timp de noapte se vede, deși geamurile sunt uite și tu câte mizeră, câte coacele se lipește de perete. Lasă că o să facem noi curat. Bă, ăla nu-și vinde casa. Și ăla nu-și vinde casa. Hai să ne mutăm, uite acolo mut pe strada aia. De ce? Eu mă bucur că măcar, chiar dacă avem o cocioabă, stăm într-un cartier destul de frumos. Nu? Da. Adică când ieși afară, ăla ce este totuși. Da. Și dacă ce mașină faină are ăla. Da, și cum n-avem nici măcar adresa aici, dacă întreabă cine unde stați, păi în cartierul frumos caută cocioaba. Să acolo când merești. Va fi ușor de găsit. Uite ce miroase aici urât. Haideți să mergem să progresăm la joc, ca să ne mai dă chestii faine. Și după aceea să ne vinde cocioaba, să ne luăm și noi vreo 4 palate, știi cum se face aici. Da, România. Da, așa se fac afacerile. Afacerile. Deci, ia să vedem ce job avem astăzi. Bonjour. Asta e franceză. Okay, bonjour croissant. Vreau casa mea să arate mai artistică, știi, franceză. Da, cu mai multe croissante. Da, patru din la de rață. Poți să pui vopsea pe pereți și așa, și în living room. Și să-mi repar și prizele. Nu vreau așa ceva, nu-mi place, pleacă de aici, mai curentez. Dă-l în parte pe franceză, nu-mi place. Iar să vă opresc acolo, mi se sar creierii. Bine, suntem data viitoare. Iar dau așa cu bidineaua, nu mai vreau. Data viitoare să fim supran. Să curățăm garaj, lucrurile... Cristina, ai plăcut să curețe garajele, să curețe acolo, așa. Ia să vedem, okay. Caroline Smith. Bună! Am o cocină în garaj, nu s-a mai văzut, miroase și șobolanii cresc în continuu, se mulțesc, așa că vreau să-l cureți. Aruncă toate cutiile, toate roțile, toată mizeria, toată cocina, toate lucrurile le-am pus, că Milene să arunc la container, arunc tot acolo. Și să nu uiți să speli și ferestrele, că ce e acolo, nu vezi, ne zici că sunt fumurii. Ce ziceți? Astăzi îl lăsăm pe Felix să spele ferestrele. Că el a zis că el a vrut să... Da, și mai zici acolo, dacă vezi scule sau lucruri faine, să nu le ciortești. Și zice să nici măcar să nu muți. Miști. Nici măcar să nu le muți de unde sunt. Da. Psihopat, nu cumva să le muți. Cristina, te las pe tine să faci curat, eu doar spăl geamurile, asta e treaba. Hai de mine, deci sper să pot să fac curat, dar fără să muscule. Vai ce faină mașina. Stai, nu uita la mașină, stai, nu uita la mașină. Deci, du-te în fața ei. Deci, după vrei mașina, să o iau la o tură? Nu, după cât de scump e mașina, știm câți bani să le cerem. Haideți să vedem. Știți că așa se face în piață. Așa nu se facem pun piață. Prețurile și se uită la tine cum ești îmbrăcat sau ce mașină ai. Știu, și în funcție de asta am văzut o burată roșie, se uită la mine. Că dacă ești fiul de parlamentar și ești îmbrăcat la costum, știi că se cere milionul. Da. Deci, câți bani să le cerem? Mulți, e clar, mulți. Intră în garaj, intră în garaj. Haideți să intrăm în garaj. Câte mai încolo poți de ușa în față? Asta mi-mi place să-mi dea ușa în față. Okay. Aruncăm tot ce e cocina. Haide. Dar fără să mișcăm sculele. Sculele. Hai, aruncăm toate cutiile, da? Și toate roțile. Dă-i chil dreapta. Ok. Așa. Stai. Dă-mi mai față. Trebuie să fiu mai aproape? Da. Așa. Ok. Așa. Și toate cauciucurile astea. Da. Cauciuce. Aruncăm toate cauciucurile. Dar mai repede, Cristina, că ne prinde să trebuie să facem bani. Trebuie să facem bani, dar mi-e place să și admir pe aici. Ce, nu, dacă e mus tot dulapul. Du-te la, doar la cutii. Nu-i mult. Dar uite și tu că și-o aruncat cocina asta aici. Că n-am să ating sculele. Aruncă și cutia oranj. Care? Asta? Da. O, dar asta nu-i de aruncat. Nu, lasă aruncat, lasă acolo. Nu-i de aruncat. Ok. Ok, aici pe raftul am făcut bine. Da, haideți să vedem în partea asta la altă. Da. Ce de cauciuce. Cauciuce. Lasă bicicletele le lăsăm, da? Pe jos, așa, au zis nemutate. Noi suntem, facem caracarte. Hai să facem cu asta la sută. Nu pot să le iau. Ba așa, da. Așa pot. Mai sus, mai sus. Așa. Și la roțile. Și roata. Și pe asta la altă oare cum le iau? Mă duc de aici. Învârte. Așa, nu bravo, nimic, nu mută nimic. Mai e ceva pe acolo, mai e o cutie parcă. Mai este aici o cutie. Perfect. Așa, uite multe cauciuce. Cauciuce, după luăm cu mopul. Ăștia au și garaj fain, alții n-au casă faină și au și garaj. Da, dar ăsta nu e cauciuc.
Ăsta nu știu ce-i. Lasă că scaut ce-s noi. Astea-s noi, ei au zis să le aruncăm doar pe cele vechi. Spală că ce-i cocin acolo, ia mopul. Deci am făcut tot, uite mai sunt și aici cutii. Dar unde sunt atâtea cutii pe cuvântul? Era una și pe masă. Dar ce au făcut ăștia cu atâtea cutii? Vedea că mi-a fost cutia verde să o iei. Asta nu pot, trebuie doar să o spăl. Las-o așa, okay, mai este una aici. Da, și făcurat. Okay. Prima oară pe masă. Haideți pe masă. Dai cu mopul pe masă. Wow, ce bine mă pricep să fac curat fără să-mi mișc sculele. Curăță tot. Pe tine te las să scurgi geamul. Nu, la altă casă fac eu, curăță tu tot. Bine, curăț-o tot. Eu uite, știu și cu mașina, văd, dar asta nu se duce așa ușor. Ne pricepem. Haide, bagă. Aici sunt urme de la mașină, de la Lamborghini-ul nostru. Da. Spală. Sau de la Dacia. Da, dai puțin, dar ăștia, deci, eu sunt firmă de construcții serioasă. Eu fac orice, efectiv orice. Și ăștia mă pun aici să dau cu mopul, nu le-a rușine. Da, se pare că suntem și vezi, vezi câți bani le cer. Uite, ce puțin bani îmi dă, ce că până acum dă doar $300. Oh, doar $300, am mutat niște cutii și doar $300. Ăla care am vopsit acolo până mi-a zburat antenele. Are cineva de mutat niște cutii și îmi dă $300, dar acum vin. Da. Serios. Să spunem aici cu movul. Da, dar alții îmi dădeau mai mult. Uite cât și... Lasă că te-ai obișnuit cu bani. Eu nu știu ce corn cu ciocolată ori mâncat acolo de-o căzut pe jos, efectiv. Te-ai obișnuit cu bani, mulți nu te mai recunosc. Spală geamurile. Hai să spălăm și aici după bicicletă. Spală. Oare putem printre ce ne-am priceput? Super. Spală și geamurile. Hai să spălăm și geamurile. Tot cu ăsta. Cu E, apasă pe E. Apăs pe E. Cu aia de spălat. Așa, haide. Preferata noastră. Spală bine peste tot, că ăștia nu văd afară. Facem curățenie bine, ca să ne dea bani, să ne putem lua și noi o căsuță. Zice că ai făcut curat 100%. Zice Clinda. Uhu, bravo, 100%. 97%. E o pată de mizerie undeva. Este o pată de mizerie. Oare unde o fi? Oare pe aici? Păi, apasă pe F, lanterna. Ia, uite așa cu lanterna peste tot. Oi, de mine, am venit în inspecție. Probabil ușa. Dacă nu ne plătesc. Ne plătesc. Uite că ne Uite. Aici. Uuuu! Hai, curăță-te. Hold shift to așa. Hold. Perfect. Super, bravo! Ați văzut ce ochi am? Apasă enter, fără să miști microfonul. Ok. Apasă enter. Complet. Mi-a dat cam puțin. Bravo! Eu mi-am făcut treaba mea de curățenie. Știi, dacă trebuia pe $500, chiar nici nu mai mă duceam. Eu speram să câștig mai mult. Deci ăștia m-au fraierit. Asta e bun, eu sunt bună. Știi, a trebuit și în casă la noi să facem curățenie, dar nu prea vreau să cheltuim bani. A trebuit și la noi să ridicăm măcar foile alea. Nu cheltuim mai bani atâta. Mă duc înapoi în coceabă. Ce cheltuim bani dacă ne facem curățenie? Știi ceva, am făcut rost doar de $500. Deci să știți că n-am bani, uitați unde locuiesc. Doar $500 am făcut într-o oră. Doar $500 am făcut într-o oră. Eu cred că în 5 minute. Într-o oră. E s-o mișcat ceasul ei cât a durat. Hai de mine, uite câtă mizerie este în casa la noi, acolo pe harta, ai văzut? Uite sus aici. Auză, dacă noi ne facem curat la noi în casă, cheltuim ceva bani? Cheltuim. De aia nu ne facem noi curat, că să nu cheltuim, noi suntem economi. Prin mail, hai să vedem. Bravo, ia de. Asta vreau, sparge pereți. Să dărâmăm pereți, ia să vedem. Să văd ce vrea ăsta prima oară. Nu, ăla. Ăsta cred că vrea să construim niște pereți. Domnul Anthony Gray. Domnul sau domnule? Nici măcar nu știe cum suntem, deci suntem, nu mă recunoaște. Suntem amândoi. Nu mă recunoaște din mesaj. Pe amândoi zice, nu? Da. Recent, camerele mari au devenit foarte populare și camera mea mare, care e cu 5 camere, a devenit prea mică. Și, probleme de bogătaș. Da, și toți vecinii au camere mai mari decât mine și mă simt așa de inferior de nostru în viața mea. Așa că vină cu ceva și taie-le și rupele și fă-le și făm din 3 camere, făm jumătate de cameră și atunci o să fiu și-o fericit. Vreau să îmi dărim o severă, adică mai mulți pereți în casa mea și living-ul cu bucătăria, cu coridorul și altele să le faci o cameră. E bine, la comun. S-a uitat și pe deasupra, vrea să-i pictăm exact pereții cum și-o pictat vecinul de vizabil. Hale fac. Ăsta e dintre la invidios. Nu, ăsta vrea blus. Deci știi ce zice ăsta? Ce mai este ciudat este că vecinul meu de peste stradă și-a vopsit toți pereții din bedroom, din dormitor. Cu albastru ca cerul. Efectiv, păstări pe acolo. Și vreau și eu, pentru că îmi crap de invidie. Deci așa ce am mai văzut, ochii mi se usucă. Și vreau de la tine să fii super profesional, că-ți dau bani mulți. Și... Ia uite ce zice acolo. Ai văzut ce zice acolo? Vreau să fii profesional și să pe bani puțini. Vreau să ne dea bani puțini. Valea, pleacă, dăm de aici, mă duc la altul. Vrea să ne fraierească, deci e bogătaș. Vreau o grămadă de schimbări cu camere de alea uriașe de palat și pe noi vrea să ne plătească puțin, asta e bătaia de joc. Dar să văd ce vrea asta. Bună ziua, vreau să modifici camerele. Am 13 copii. Are o fetiță, da? Care are 3 ani. Am citit-o greșit.
Zice să facem două camere, una. Și vrea să aibă camera ei proprie, fetița asta, la 3 ani. Eu n-am avut camera mea. Zice ceva, mă duc la care dă bani puțin, mă complic cu alalt. Îi fac asta o hală și m-a scos. Îi fac o hală și m-a scos. Nu mă interesează. Îi spart tot, îi fac o hală. Nu! Dar o zis că ne dă bani puțin. Și ceva, îi lucrez puțin. Îi lucrez puțin atunci. Haideți să-i facem asta, să vedem ce găsim pe aici. Oh, ia uite ce am aici. Ciocanelu! Oh! Ciocanelu! Frate, ce vrei? Deci, ce vrei să fac? Ce vrei să fac? Hai că stai curat, văd. Stai, zice să spar pereții. Stai că nu știu ce vrea. Stai puțin. Se pare că nu e nevoie de mine cu curățenia. Omul ăsta are chiar foarte curat în casă. Deci eu o să-i fac din camera asta și camera asta o fac o singură cameră. Spargem! Deci nu știu dacă așa trebuie, dar așa-i fac. Ai de mine. Îi sparg! Deci eu nu știu dacă așa trebuie, dar așa-i fac. Îi fac din două camere una. Și dacă nu trebuia asta? Și ceva armezează. Îmi dă bani puțin, nu-mi pasă. Se întoarce proprietarul acasă și vede altceva. Îmi dă bani puțin și așa-i fac. Pe bani puțin asta primești. Super, super, super. Îi fac o hală. Ce fain e să dorim, nu? Ce fain să dorim, de ce mai fain lucru? E fain? Vreau să apăși un click. Apăs. Ah, ce fain. Am dărâmat și un perete. Este atât de fain să dorim pereții. Vezi să nu dai în birou? Să nu dai în birou? Îl vând birou, nu-mi place birou. Nu-mi place birou, îl vând. Dar dă-mi-l mie. Ți-l dau ție. Ok, să vedem aici pe tab, că mi-a dat skill-uri noi. La demolition. Să-mi fac ciocan mai șmecher. Ciocan mai șmecher! Și acum trebuie să luăm toată mizeria asta. Nu, nu, las. Ok. Mai tăi un perete. Ăla nu-l lași așa, doar de design? Nu la design, pe design. Bine. Și aici ce vrei în camera asta? Să-i... Eu știi ceva, eu spar tot. Eu spar tot. Eu spar tot, deci... Dar tu vezi că modifici cu holul, ăla voia. Nu mă interesează, pe bani puțin asta primești. Auzi, dar haideți să-i dărâmăm toată casa. Așa fac și fac. Și zicem, ți-am făcut o casă mare cât grădina. Așa, îi fac o hală, pe bani puțin asta primești. Hai de mine. Spar tot. Spartot, nu mă interesează, spartot, ies pe aici, ușa merge. Hai că i-am făcut dintre ăsta open space, spațiu, cum se poartă, deci... cu bucătăria și salonul, știți că așa se poartă. Da, așa se poartă, așa se poartă. Eu așa fac, îi spartot pentru că îmi dă bani puțin și așa primește. Da, e open space, dar tu lași ușa, știi? Ușa o las. Chiar dacă n-ai pereți, lași ușa. Ușa o las, ușa se face, este nou mod, este avantgard, știi? Exact, este artistic. Ce mai dă, pe mine mai dă un skill? Să demolez mai repede. Deci... Ok, merge bine, cu 25% mai repede. Ia uite și tu cât demolez, ce de demolator sunt. Ia uite și tu din prima. Hai, bravo. Din prima, fratele meu. Bravo, faci mușchi. Faci mușchi acolo. Perfect. Deci ce nu-i convine aici? Dacă ar fi așa de ușor și în realitate. Știi ceva, eu consider că eu spar și holul. Stai să vând asta. Ce, nu i-a convenit ceva? Vrei să-mi zici că ceva nu i-a convenit? Păi, eu știi ce fac. Ne arată acolo 19 din 35, eu deci spar și mai asta. Avem. Mai avem de făcut. 20, e bine, asta trebuie să facem. Hai, dă-i. Stai că mă dărează ușa asta, că e barosană. E ușă barosană. Ușă barosană. Deci eu îi spar tot, îi fac așa un super spațiu deschis, știi? Hai că mai e foarte puțin, 22 până la 35 mai puțin. Mai am puțin? Da, te apropii de finalul demolării. Dar mi-e place să demolez, știi ce mai să demolez? Dai cu bolovanul. Și-mi place că nu trebuie să curăț după, pur și simplu, așa e fain. Ți-ți place să faci aici mizerie, dezordine? Da, și se curățe singur, poți să faci curat? Da. Păi să spălăm. Deci mai îmi dă un skill aici, nu, deocamdată nu. Spargem toți pereții și după aceea îi punem așa o vopsea ieftină. Și asta este toată faza. Fac aici avantgard. Perfect, ești mulțumit. Bravo! Super. 35 din 35, da. Am terminat cu pereții. Deci când intră asta de aici așa, intră așa, ce fain. Ia să vedem. Are toată asta deschisă. Wow! Dar chiar e mișto. Hai să vezi că a avut dreptate omul ăsta are viziune. Da. Aici cu dormitorul nu prea-mi place. Ce-am făcut? Două mobiliere diferite în același dormitor. Da. Puțin ciudat. Ia trebuie să se pun. Să se pun ziduri. Cât mă costă zidurile? Ei, aici vrea să... Nu vrea ziduri aici. Vrea să-i pictăm pereții în, da. În Sleepy Blue. Trebuie adică să-i pun zid, că eu am trebuie. Stricat, știi? Trebuia să-i pui... Aici nu trebuia să demolez. De aia nu se potrivește. Știi ceva, nu mă zează. Îi las așa, știi ceva? Dar o să fie nemulțumit, o să ne plătească și mai puțin bani. Știi care e faza? Păi îi vând... Se vede clar, asta din partea stângă e casă de cameră de fete și aia din partea dreaptă e cameră de cuplu. Nu mă interesează, mă plătește puțin bani, așa-i las. Și el vrea să-i pictez și dormitorul. Stai, cum e cu mine asta? Remove. Deci nu mă interesează, așa-i las. Ce vreau să fac aici? Task in another room. Mă duc aici. Da.
Haideți să-i vopsim pereții. Să-i vopsesc pereții. În albastru, dintre la care te adoarme. Sleeping Beauty, Sleeping Beauty, asta e. Așa, Sleeping Beauty. Nu e așa de scump? Sleeping Blue. Sleeping Blue. Mă duc și vopsesc cu asta. Iar vopsesc până aici, nu mi se face. Deci, care camera? Camera asta? Da. Hai unde dau? La ia capăt. Să vedem. E 0% deocamdată și să vedem dacă... Ai, 1. Asta, bun, asta trebuie bun. Să facem. Bravo. Bun. Deci trebuie să dau aici să vopsesc. Nu e și mie chiar așa de ușor să vopsesc. Măcar bine că de data asta am ales culoarea potrivită. Da, că data trecută am vopsit ca nebunul și Cristina a zis că n-am ales culoarea potrivită prin lumina. Se vadă lumina. Dar tot eu ți-am zis că tot eu am ales culoarea nepotrivită. Da, tot ai fost. Făpt și așa. Să înțeleg eu că albastru ăsta te face așa să adormi mai bine? Da, te face să adormi bine. E albastru hipnotizant. Așa se cheamă. Wow, nu mai pot de somn. Parcă mă simt afară. Da, eu trebuie aici să vopsesc o grămadă de mult. E prea mult de vopsit. Deci nu-mi place așa să vopsesc, aș face alte lucruri, dar vopsitul e foarte greu. Nici n-am telescopul ăsta așa de bun. Păi las că e cel mai mulți bani. Nu, da! E zgârcit. Nu, dacă e zgârcit. Așa sunt bogătași, e zgârcit. Zgârcit. Așa se fac banii. Așa se fac banii. Cu economie, ce știi tu? Cu zgârcenie se fac bani, ne-am văzut așa zgârcenie. Și în asta trebuia să vopsesc. Da, uite, mi se face tot. De cam până vopsesc aici așa. Cristina, te trebuie să ne luăm un din asta așa mai șmecheră. Aici pe la geamuri greu, trebuie să trag aici la geamuri. Trebuie să-i dăm un upgrade. Poți da upgrade la vopsea? Parks. La trafaletă la. Cleaning, no negotiation, nu-și negociez. Painting, nu, n-am vopsea! Ar vrea să-mi pun asta, să-mi pun mai puțin multă vopsea în mână. Deci asta cu vopsitul este bătaie de joc. Mă chinui aici să vopsesc, chiar dacă arate bine. Mă chinui aici să vopsesc, știi ceva? La geamul ăsta așa că e prea gru la geam. Și uitați cât de repede ni se consumă vopseaua. Da, trebuie deci, să mergem iarăși să cumpărăm. Deci vopselele astea nu sunt așa deficiente. Nu sunt cum credeți voi că sunt. Se duc repede, absorbe peretele. Peretele la care absorbe. Vezi dacă ne-a dat mai întâi cu amorsă. Da, nu, dacă te ia cu amorsă, nu absorbe așa tare. Vedeți că știu și eu chestii. Apropo, voi știți că noi ne-am văruit singur camera. Singur ne-am văruit singur, a fost foarte greu. Și dacă țineți minte, tot așa un fel de albastru dintr-o ăsta care te adoarbe aveam. Și am vopsit acolo până noapte târziu. Mai țin minte? Am vopsit mai ales eu. Amândoi. Tavara... Ascultam muzică de Rihanna, da. Și care se asculta. Nu prea plăcea. Și până pe la vreo 12-1 noaptea tot am vopsit. A ieșit foarte fain, recunosc că a ieșit foarte fain. A ieșit super. A ieșit foarte fain, recunosc. A fost așa un fel de proiect DIY dintre ele mai mari. Eu nu știu ce vreau să-i vopsesc cu ăsta atât de mult, că n-am vopsit decât 20%. Nu știu ce vreau să-i vopsesc atâta. Bine măcar că ăsta n-are mizerie în casă. Da, așa este. E foarte greu de vopsit atâta în continuu. Dar mi-mi place cum are el aici în cameră. Ai văzut ce drăguț are? Stai că nu pot de patul ăsta, mă. Ia uite și tu ce fain e patul. Nu mă las să vând patul, a fost scump. Nu te lasă. Trebuie să vopsesc. Dar e foarte fain. Deci eu nu pot să vopsesc la geam din cauza că ăsta are pat aici. Mută-ți patul, frate. Trebuia și să-și mute toate mobila înainte, nu? Da, îmi dă-mi atâta greu să-i fac să-i mut toată mobila, știi că nu-mi place să mă plec. Deci, efectiv, are bătaie de joc. Are pretenții multe omul ăsta. E bătaie de joc, așa ceva n-ai mai văzut. Da. Mă strătuiesc, nu-ți face griji că o să-i cer bani mulți. Eu vreau să câștig, deci eu îi fac minimul, știi ce fac? Îi fac până, vezi acolo barul ăla de acolo, până ajung jumătate de cameră dacă trebuie să-i fac. Atât albastru. Trebuie, până la 100% nu-i face nimic plus. Și că 100%, nu-i fac 100%, nu, vezi acolo linia de acolo, minimum progres, atât îi fac. Înțeleg. Minimum progres îi fac. Deci noi suntem firmă dintre astea, firmă mai din aia care se fac. Da, dacă nu dai par mult, ce să care fac? Care după aia trebuie să repar tu după noi. Da, din aia faină, știi? Hai de mine. Te costă mai mult după să faci. Ce prestanță avem și noi. Da, dacă o când dă bani puțin, eu ce să fac? Dacă îmi ziceați dau bani mult, știi cum eram primul. Adevărat. Îmi dădeam interesul. Vedeți, să nu vă zgârciți. Da, mai ales dacă mă angajați. Că dacă nu ieșiți în pierdere. Da. Sunt firme de construcții care au nevoie de bani mulți. Că trebuie și noi să ne cumpărăm o dată o casă și să renovăm. Da, dai seama. Pe tot atâta facem la alții, mai trebuie să mai facem și la noi. Dai seama. Na, deja începe să arate bine camera. Da, puțin că am închis așa după gusturile mele. Da, mi-aș fi plăcut un albastru mai deschis. E bun și așa. Asta e bun. Un albastru pal. Deci, știi care e faza? Am făcut minimul progres, partea asta o să luăm așa. Ia uitați cum lasă Felix. Deci, uite-te, așa las. Chestia asta așa, e perfect. Am spart zidul dintre camere, nici nu mai pun, aici am lăsat așa, să ai viziune. Deci dacă aș putea să fac mizerie, aș face. Stai că mă mai rămas vopsia, o vând, mai câștig ceva bani.
Bravo, bravo. Și a plecat, frate. Deci uite-te, pentru că ai să dai bani puțin, îți las cocină maximă. Deci dacă aș putea să dau cu piciorul pe aici, aș da. Uite, să sar în pat, sar în pat, sar în pat. Să las cocină. Ai zis că dai bani puțin, îți da... deci uite și tu, m-am gândit bani puțin, sar în pat, unde prin bucătărie pe masă, să mai sar unde, să mai sar. Uite, aici mânci tu. Aici bei cafea, aici bei cafea. Na, uite, mai beau dacă pot, știi? Și pe aici, și pe aici sar. Uite, uite. Aici, uite, unde mânci tu, unde mânci, unde mânci, unde mânci, unde mânci, să mai sar. În ghivetă, în ghivetă, unde în ghiveta? Acolo dreapta. Uite, aici te spun pe față. Uite, aici sar, aici sar, așa, să văd cât bani mai dai, cât bani mai dai. Destul de puțin, speram să dai mai mult. $3,000. Puțin, puțin, puțin. Am câștigat $3,000. Știu, da, alții mi-ar fi dat 5. Am câștigat $3,000, așa. Nu, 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 n-am câștigat, n-am câștigat, se aud ăștia pe stradă, mă prind după. Nu l-am câștigat, Cristina, uite, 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 numai piatra o am, nu-mi permit flori, am piatra acolo. Nu-mi permit flori, deci uite și tu, nu-mi permit nimic. Am numai piatra, azi decorațiunea, am piatra și asta. Și asta nu știu cine a pus-o. Trebuie să trebuie într-o cutie, nici măcar burlanul nu merge. Da, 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 să nu veni de la mine că n-am bani. Plec aici, n-am bani. Avem doar $3,500. Na, nu, nu avem bani, nu știu, nu știu că n-am bani, n-am. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai aveți clipuri cu Cocioaba. Cine știe ce o să rămână data viitoare și ne vedem data viitoare, da? O zi, o zi, ăștia că am bani, o zi că n-am bani, n-am bani. N-am zis nimeni. Dar sunt bani supernă. Bani supernă, frate. Sub saltea, acolo, bagă-i. Bagă-i la ciorap, bagă-i. Unde-am ciorapii? Bagă-i acolo.